greșelile ei făcute cu gândul, cuvântul, fapta și omisiunea, căci în Tine și-a pus nădejdea, îndurătorule, Doamne, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Amin. Citire din cartea lui Iob. Iob a zis prietenilor săi: știu că răscumpărătorul meu trăiește și că în ziua de apoi el se va ridica pe țărâna morților. Cu trupul meu voi sta în picioare și cu ochii mei de carne îl voi vedea pe Dumnezeu. Eu însumi îl voi vedea și ochii mei îl vor privi și nu altul. Această speranță se află în adâncul meu. Cuvântul Domnului. Amint kívánkozik a szarvas a forrás vizéhez, și în mine. În casa tatălui meu multe lăcașuri sunt, iar de nu v-aș fi spus. Mă duc să vă gătesc loc. Și dacă mă voi duce și vă voi găti loc, iarăși voi veni și vă voi lua la mine, ca să fiți și voi unde sunt eu. Și unde mă duc eu, voi știți și calea. Toma i-a zis: Doamne, nu știm unde te duci și cum putem ști calea? Iisus i-a zis: eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl meu decât prin mine. Cuvântul Domnului. Laudă ție, Hristoase! Îndurerată familie și mult întristat auditoriu. Viața noastră de zi cu zi este un mare dar de la Dumnezeu. Faptul că suntem, că privim, că iubim sau că suntem îndurerați ca astăzi, este darul pe care îl primim cu multă iubire din partea lui Dumnezeu. Ziua de acum, ca orice zi a vieții noastre, este o pregătire pentru veșnicie. Noi mergem spre cer și nu spre niciunde. Pentru un creștin, lucrul cel mai de preț este sufletul său. Sufletul nostru este lucrul prin care arătăm în primul rând că suntem ai lui Dumnezeu, creați după chipul său. Orice lucru pe care îl facem trebuie să țină cont de sănătatea sufletului nostru. Și pentru a ține cont de suflet, orice lucru pe care îl facem trebuie să fie făcut din iubire și recunoștință. Dacă avem iubire, atunci ne punem în legătură cu Dumnezeu și cu semenii noștri, ca unii care iubim și ca unii care știm importanța sufletului nostru. Omul este trup și suflet. Și nu numai trup sau nu numai suflet. Odată cu moartea, trupul nostru redevine pământ, iar sufletul nostru se înalță la Creatorul Său. Fiindcă, iubiții mei, cu fiecare dintre noi se va petrece acest lucru la un moment dat, să vărsăm o lacrimă pentru sora noastră, Sofia. O lacrimă plânsă de către sufletul nostru și o rugăciune din tot cugetul pentru sora noastră, Sofia, ne ajută și pe noi și pe ea. Pentru noi creștinii, moartea nu este un sfârșit, dar este un început. Moartea este sfârșitul exilului și intrarea în veșnicia lui Dumnezeu.
Desigur, moartea rămâne un eveniment dureros, însă numai un eveniment. Este asemenea unei uși întunecate prin care trebuie să intrăm în locuința luminii. Iubirea nu uită niciodată. Amin. Mensch megengem, Uram, az örök haláltól. Își a rămas bun de la fi János, Rozi cu familia, Ioșca cu familia, Alexandru cu familia, Andrei cu familia. De la nepoți, Iulia, Șoni, Marica, Ana, Uțu, Rafila, Rozuca, Gabriel, Vasile, Ioan, Monica, Căina, Iboio, Laslo, Șoni, Adi, Lili, Ramona, Amalia, Felicia. De la strănepoți, Andreea, Petruța, Vasile, Pamela, Ana, Andrei, Gabi, Emi, Roxana, Loli, Andrei, Ionuț, Alexandru, Ana Maria, nepoții din partea fiului Ioșca. Într-un cuvânt, își a rămas bun de la toate rudele vecini și de la toate persoanele dragi ei. Acest gest să exprimă dragostea, să ne aline durerea și să ne întărească speranța. Căci știm că atunci când dragostea lui Hristos, care învinge toate, va birui definitiv moartea, o vom îmbrățișa din nou pe sora noastră Sofia și vom trăi bucuria de a fi pentru întotdeauna împreună cu ea. Amin. Să ne rugăm. Părinte al îndurărilor, Dumnezeule, a toată mângâierea, Tu care, iubindu-ne întotdeauna, transformi umbra morții în zorile adevăratei vieți, cu umilință te rugăm noi, slujitorii Tăi, adânc îndurărați. Fii Tu, Doamne, refugiul și tăria noastră, pentru ca din întunericul durerii să fim mutați la seninătatea și liniștea prezenței Tale. Și întrucât Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, prin moartea sa a învins moartea noastră și înviind ne-a redat viața, ajută-ne, te rugăm, ca aici pe pământ să ne călăuzim astfel pașii spre El, încât la sfârșitul acestei vieți trecătoare să ne revedem cu frații noștri răposați, acolo unde ne vor fi șterse lacrimile, în acel loc unde nu mai este durere și suspin, ci pace și fericire în Duhul Sfânt, prin Hristos Domnul nostru. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Üdvözlégy, Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, nek szent anyja,
La ce mai micu, mamă! Nu mai pot, mamă! Mă dă de sufletul, mamă! Că nu mă pot să te scol! Atâta mă puteare, dar nu pot să te scol, mamă! Hai, nu te-ai predat la Dumnezeu acum! Pedig Ce mai țin eu acasă? Am zburat pe tăgie, mă, numai să viu acasă. Aici, lângă tine. Care doriți? Iubiți frați și surori întru Hristos, familia vă invită după înmormântare. Cine poate să vină sau cine dorește la o masă aici, după înmormântare. Acum ne pornim spre cimitir. Vrei să suni, Tata n-a fost, se duce și trebuie să suni. deci pe acolo l-a putut să